guys, acum suntem pe Doors cu prietenul meu, Robert. Da, ne-am gândit să facem aici un videoclip cu mine și că Robert este aici apărât de la Robert. Vreau să vom face un videoclip în care, să dăm aici un videoclip în care voi face eu și cu Robert, în care vom încerca să batem Doors-ul. Nu mă întrebați de ce. El a venit cu ideea asta. Și o plănuise, nu dacă mai încolo. Deci hai de Robert. Hai să mergem. Că ești mai întâi ca de obicei ia cheia asta. Unde-i mă Robert? Unde-i mă ăsta? A ieșit după. Îți bagi de mine. Îți bagi că stai acum. Trebuie să stai acum să ies și să reintru pe Doors. Că nu știu ce, cred că i-a dat eroare. Cred că i-a dat eroare, cred. Da, mă, cred că i-a dat eroare. Cred că mai e online-ul. Ok, hai, Bobert, îți dai aici și tu. Bobert. Unde ești, Bobert? Bobert. Invite friends to join. Online, o fi ăsta online, dar nu este unde trebuie. Așa mă, vină încoace, mă. Mă, hai să scriu eu. Nu mai ieși. Bine, mă, haide. Haide, mă, bagă-te. Ok, mă, în sfârșit, sper să avem un mail destul de bun. Decât vreau să termin în anul și trebuie să mă duc. Că trebuie să mănânc eu, că acum s-a venit de la școală. Și acum eu filmez pentru voi. Și când mai să filmez chestii despre Doors. Cred că mi-a cumpărat ceva, sau nu mi-a cumpărat nimic, e bine. Hai să începem jocul cu Bobert aici. Și da, aveți și în descriere, cum v-am spus. Și da, parcă vine și Bobert după mine. Foarte fain. Ok. Am să deschidem sertarele în caz dacă e ceva. Și da, știu că se mai aude sunete de aici, de prin casă, dar acum am spus, bunica mea se tot plimbă pe aici. Și dacă o auziți, da. E că nu o să filmez. Na, tot comentează acolo, că ne, atâta știi. Dar, mă rog, măcar sunt aici cu Bobert și facem videoclipul ăsta. Cu siguranță că nu o să fie de mare calitate. Da. Da, am vrut să văd dacă știe și el. Am vrut să văd dacă știe și Bobert să facă asta. Dar văd că bunica mea tot nu vrea să mă lase în pace. Nu știu, dar cred că nu știe ce la YouTube. Pentru că cum ați auzit-o tot, spunea că mimez. Mimez, pana, uite. Mă rog, acum, da. Știu că o să vă sune ciudat, foarte, foarte ciudat. Bobert. Așa mă pe aici, pe aici. Așa mă.
Și să aici cu prietenul meu, Robert. Bă, nu deschide lanterna asta. Mă, dar unde te duci? Bobert! Bobert! Stupid Bobert! Bă, să nu știu bine că scrie setarele astea, bă, că să iau și oblichele și toate. Și toate astea, mă rog, înțelegi tu care-i faza. Verific sertăp, mă rog. Sertarili. Pa, hai ca căsică ea. Hai de Robert, deschide ușa, mersi. Uite-mă petrecere cu pizza. Pizza raiului, da mă, stai aici. Pizza raiului. Ok, și acum... Dap. Trebuiască să văd unde-i maneta asta stupidă de tot. Unde? Robert, ai găsit ceva? Uite că e aici. Dar nu intra fără mine, mă, ok? Păi ți-am deschis ușa, creștine. Ți-am deschis ușa, bă. Că știu că videoclipul a început destul de ciudat, dar mă rog. Dacă nu ce s-a auzit, am telefonul lângă mine. Cum v-am spus, mi-am luat cartelă de telefon. Nu știu, dar nu aveam telefon, mă, aveam doar tableta asta cu care m-am gândit o să filmez. La fel ca Bobert, mă, la fel ca Bobert. Zic că momentan pot să filmez live-uri de o oră, dar momentan nu am să stau să fac 1000 de live-uri, pe când o să fie destul de ciudat. Să stau o oră. Stai, bă, Bobert! Stai, bă, că am găsit și eu ceva. I found something. Ai de Dumnezei mei. Ce bine că am și altă lanternă. Mersi. Dar ce Dumnezeu? Bacă-te, bă, creștine, că te mănâncă peteșigul. Bă, pe unde e ușa? Haide, nu te uita la el. Nu te uita la el, ok? Ok, Bobert. Hai că a trecut și el cu bine. Ce-am la mână? Unde cât un hilt. Ok, momentan. Ok. Momentan, it's all right. Baterie. Mersi. Thank you. Cine tot trimite în spanacul meu, mă? Îmi trimite că mi-am dat numărul de telefon la colegii mei de clasă și acum tot îmi trimite pe grupul ăla. A trimis că Black-ul meu țăican acum. O nebunie. Îmi trimis acum țăican ceva acolo. Nu știu ce, dar mi-a trimis ceva. Deci aici, pe unde, mă? Pe unde? Apa aici, mă, pai. Păi, Robert, de ce nu m-aș da și tu pe mine, mă, că ce-i scați în cusic? Da, și nu ia de aici, nu? Pe să de să plec cu ăsta, nu? Ok. Mulțumesc, Robert. Chiar îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc extrem de mult că ești un bete și gosp. Ei. Ok.
bă. Bă! Am luat-o prost, am luat-o prost. Precunosc, am luat-o prost. Mi s-a blocat, bă, uite, mi s-a blocat. Bă, da, mai ai pe vorba despre cu mine pe server. Bă, ăsta s-a dus. A murit la SIC. Bă, a murit la SIC sau ce? Stai, spectate. De ce? Încă acum trebuie să vă uitați la mine cum eu bat jocul din nou. Am 11 ori. Mă zici jocule că îmi dă cameră întunecată again. Bine. Bă, da. Ai de du. Rapid, bă, rapid. E deja a ajuns la camera cu Bete și Ghost-ul ăsta de figure. Snies. Ok, bă. Gute spana cu eu. Acum hai să încercăm să facem cât de puțină liniște posibilă, ever possible in here. Because I want to do a video with me and Robert. Haide Dumnezeii mei! Prea buțecă de duci pe acolo. Stai, bă! Stați puțin! Stați puțin! Alo? Bine. Bine, mă, sunt bine, dar cine ești? A, ok, dar poți să mă lași un pic în pace că făceam un videoclip. Bine, dar mă lași? Hai că-ți închide atunci. Pa! Da, mă, aveți pe Robert. Cine e, mă? Alo? Robert, tot tu ești? Da, deci, Robert acum tot mă sună să facă Caterincă pe seama mea, că și-a terminat videoclipul când a murit la SIC. Și când face Caterincă pe seama mea și mă sună într-una. Mai bine, nu mai dădeam numărul de telefon, am făcut o mare greșeală că am dat numărul de telefon. Fiți când după treaba asta. Îl duc pe aici. Ok, guys. Deci, cum am spus, Robert vrea să mă troleze. Mi-am zis că mai sună ea din nou, nu mă întrebați ce e. Că eu știu ce e. Tu-te acolo, mă, tu-te acolo. Du-te acolo sus și fă treburile tale handicapate, ok? Haide!
bă, că nu mă simte. Hai că m-a așteptat tată să mai vină. Dar mai întâi, vreau să să... Robert! Tot Bobert! Nu! Nu! Ceale, Robert! Nu, ce Robert! Nu. Stai la păbe să mă sune ca să facă ca te brincă pe sâna mea. De ce? N-am niciun habar. Hai să spuneți ce pe care știu pe Robert. Nu mă suport, bă. Pleci. Pleci, creatură. Pleci. Și mă pleacă, că nu duci liniștea, pacea. 6 9 2 Ei. Nu. Nu, tu din nou. Hai de spana cu meu. Așa, pleacă mai bine aici. Ok. 3 5 6 9 2. Ei, am trecut ușa. Ok, cadeți îs aici. Îi sper să nu mai facă Caterinca Robert de mine. Doar rugați-vă la Dumnezeu să nu mai facă Robert Caterinca pe seama mea că el a murit și că eu am rezistat. Pe că eu și-am terminat videoclipul, că vreți să vă uitați pe canalul lui să vedeți ce a filmat. O să mă uit și eu, dar momentan nu, o să că momentan să aici pe filmarea asta. Haide, nu te uita la spanacul ăla. Ok, sper să nu mai fie camere lungi, să cu cheie sau cu rush sau cine ți mai ce cu ambush. Că serios, chiar nu vreau pe ambush deloc. Și vorbesc serios, nu vreau pe ambush absolut deloc. Hai că nu e camera cu cheie, ceea ce e foarte bine. Că e ușa 30. Că e camera sas acum. Camera sas. Ok, haideți în partea asta să ne continuăm videoclipul cu speranța că Robert nu ne va mai suna. Nu mai vrea să mai sune Robert din nou, mă. Chiar nu mai vreau. Și s-au zis sună ea de 1000 de ori. Efectiv, Robert mă trolează la propriu și la figura. Că așa place lui, mă, să mă troleze. Că așa e stilul lui, să mă troleze mai la orice e în viața asta existent. Vino, bă. Așa, tu-te pe acolo. Așa, bravo. Cuțu cu minte. Decât asta am de zis. Cuțu cu minte. În legătură cu Rush, ăsta, beteșicosul. Spana. Sick be like. Nu știu, bă,
Dacă vreți să facem videoclipuri de-astea beteșicate cu prietenii mei, în care să auziți cum ei mă sună așa. Tata viitoare să-mi ia telefonul de lângă mine. Știu că nu o să vă placă de asta mereu, dar asta e. Vino mă coace. Vino coace, băi, dacă ai curaj. Ați văzut cum a făcut locul ăsta întunecat? Ați văzut cum l-a făcut? Dacă mi-a și cu neba ăsta, un hotelul ăsta care pare a fi un spirit pătrat, care, mă rog, înțeles ce vreau să zic. Ok. Și, pagina așa. Am zis pagina. Nu, ușa. Nu știu cum am nevoie de lanternă. Acum, cum este aici, mă? Când acum știu unde e ușa. Yay! Bă, am reușit să deschid ușa. Acum toți bagi joc de mine, nu? Nu vitamina C. Nu vitamina C, nu vitamina C. Deci, Robert tot încearcă să mă sune. Și de că nu lasă să mai fac asta. Dar, Doamne, să nu mai facă asta chiar deloc. Că urăsc fasele astea. Nu știu, vă s-a întâmplat vouă vreodată ca când faceți un videoclip să vă sune vreun prieten ceva care vă trolează în timpul videoclipului și te trolează în timpul videoclipului ca să pierdă ei de ce au făcut ei, să se audă pe fundal. Ei, du-te în spanacul meu, siculeț, că te iau un săculeț. 88 și 89 și 90 și 81 încă 91 și acum hai că vine. Da. Acum vine. Este, bă, yay, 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 yay. Nu știu să pot fac cu voi un videoclip care să nu fie despărțit cum era celelalte. În sfârșit, dacă vreți să vedeți toate videoclipurile, o să trebuiască să dați playlist-ul ăla. Că l-am văzut în milisecundă, cred. Ok, pașni. Ce zic că tu la pagina? Parcă zici că fac poveștile. Încă eu. Ușa asta care... Da. Și, bă, și. E timpul să deschidem beteșigul. Ok. Du-te, ridică. Ok. Energia liftului. Ok. Deci 7, 5, 2, 3, 1, 8, 9. Ok, foarte bine. 5. 4, nu am activat. Ok, bro. Ați o să bătem, cum am spus toți, nu uitați să dați like și subscribe la
canalul meu și de canalul Robert. Indiferent că mă trolează ca ultimul beteșicos, tot de betenul meu. A trebuit să am telefon ca să mă troleze prietenii mei ăia foarte buni când fac videoclip. Cel mai bun lucru posibil, nu? Wow! Yay! Oh my god! Cing, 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 cing! 10... Nu... Și... Nu... 6... 10... 2... 7... Ok, ca asta e ce să batem dorsul. Ok. 3... Asta ne uităm un pic la detalii. Trei nu, 4 nu. Da, 5 cred că dai. Da, 5 era. Ok, acum este timpul să fugim în spanacul meu că vine The Figure, beteșicosul. Și sparge aia acum și vine. Și vine pe mine. Haide. Bă. Gândeam că mă prinde la hoada asta. Știi cineva ce pap. Și cum am văzut în prima dată când a bătut dorsul, că primul videoclip când a bătut dorsul. V-am spus că o să... că nu o să mai fie următoarele nivele. Sper să nu... Mă duc că am terminat dorsul. Și nu dacă o să-mi fac un videoclip cu Stumbleguard sau mâine, depinde de ce spuneți voi. Dacă strâng 2 precuri, o să fac Stumbleguard azi. Dacă strâng ceo 2 ore ca videoclipul ăsta. Sau chiar mai mult, depinde de voi. Bă, dors. Ce o să fac așa un videoclip în decembrie când se bea update-ul ăla. Și cum am spus eu, pa, pa.